Astăzi vă voi arăta cum se pun salvării în San Andreas. Luați-vă salvare să o găsesc. Așa, uitați. Aveți salvare. O puneți în desktop doar dacă vreți. Eu închid. Scuze, nu vreau să vă arăt asta. Așa. Dăm un document, dăm în GTA User File, puneți salvarea aici. Așa. Și aveți salvarea în San Andreas. Am să și vă arăt că va funcționa, deci să vedeți că nu vă mint. Va trebui chiar să vă arăt, să vedeți că nu vă mint. Și de asta. Da. Păi ce să vă zic? Păi Psi, ăsta, Psi, Puia, cu melodia lui Maidaneț, a ajuns la 1 milion de vizionări. 10 milioane de vizionări. Așa, uitați, asta e salvarea care am ales-o. Am pe asta. Așa. Aveți salvarea. Nu uitați. De ce să nu uitați voi, oamenilor? Nu uitați să dați like, comment, share și subscriber și să nu vă uitați să vă și abonați. Că eu vreau să ajung până la 10 milioane de subscriber. Da. Așa, o să încep să fac și emisiunile de la anul 2, că știu că mulți știu toate emisiunile, deci la revedere!